Deci, bine v-am găsit la un episod din Minecraft Survival și am un prieten la mine acasă. Mi-am cerut cu fărul bonus, aici mi se... Și s-a spart cu fărul. și mi se regenerează mega greu mapa. Așa mai bine. Trestie. Nici nu știu de ce am plecat din bariumul ăla. O să mă reîntorc. Ce skin ai tu? De rege? Skin-ul meu preferat. E un trișor. Nu mi-a cerut cu bonus. Ba da, e și trișor. Uite ce. Uite, a găsit și cocopil. Deșert, nu mai deșert. Și urău deșert. E și bun deșert. Pentru nisip atât. Da. Ar fi bun dacă am găsit un templu cu diamante în el. Cu diamante. Adică cufăr, în cufăr să fie diamante. 3, ar fi super tare. Și am mai făcut niște episoade. Un episod. Ăsta al doilea. Da, este despre Metin Vestel, o prezentare. Uitați. O să vă dau link-ul în descriere de la filmul meu. Ce a fost chestia aia? Ce? Zice că e o pasăre. Au. Chiar zice că e o cioară neagră. Să nu uităm pe video. Chiar nu știu ce a fost. Deci chiar nu știu ce a fost, m-am speriat. Eu n-am văzut nimica. S-a părut ție, cred. Nu sunt așa de chiar. Iau coco. Cochi? Ce? Ce cochi? Uite găină cochi. Cochi. Uite încă o găină era acolo. Mă scăpați voi de mine. Săracele găini, puteai să le mulțești. Și a intrat o mama în cameră, stați un pic. Deci a revenit. Da, a fost mama în cameră și tu nu mai ieșea. Da, am mâncat și un mor, mi-era foame. Vedeți, erau 3 și acum 2. Am dat numai junglă. Blaștenă, vai. Blaștină? Ce mă, asta e blaștenă? Blaștină, mă. Blaștină, am zis. Ai zis blaștină. N-am zis blastina. Ai zis blaștină, mă, nu blastină. Nu înțeleg grafica la bine. Hai, Au. nu merge. Că, sunt de-a dreptul chiar. Credeam că e că... Uite un bug. Uite, vezi? Bug. Nu mai bag. Da. Să ne trebuie din astea. Să găsesc foarte greu. Crezi la întuneric. Avem pentru o ciorbiță. Și avem și căul. Și mai tare început. O să ne facem în casă și cred că închei. Că o să-mi iau o grămadă de renderi pe net. Cât căul mai e? Nu știu. E bine că e... Mulțumește-te că e mult. Cum face el? Și mecherie din asta. Dar câte pickaxe de lemn? Așa m-am dat.
Nu știu ce mi-a dat. Ar fi mai bine dacă era unul de piatră. Da. S-a dat o par de piatră. S-a dus că... Pe bune? Încă? În sfârșit. Mulțumește-te, mă, ți-am zis că e mult căul. Decât să ai 2 bucăți de căul. Uite cât fier. Da. Și mai tare. Pune lemn. Nu lemnul meu. Nu lemnul meu. Parcă nu mai pot să adun. Hai că se duce și apa. Sper. Nu? Nu. Mai curge pe acolo. Găurică. Găurică. Mică. Acum. Găurică. Mică. Hai, du-te, du-te. Uite cum mai ieși în partea cealaltă. Oi. Ieși. 3 oi. 4 oi. Nu le păstrezi, eu mor. E normal. Nu păstrezi Trebuia să prăjești, le-ai foarfeca și... E gata. Oi. Să nu te uita la el! Moare oaia. Ce meme. Nu te uita la el, nu te uita la el. Nu te uita la el, nu te uita la el. Uite, jos! Jos, bă! Nu te uita la el. Așa, fiu, gata, a plecat, du-te. Gata, mă, nu mai vine. Mi-e frică de... Vai, era exact aici lângă mine. Vai, ce mă sperie. Frate, m-am dat pe peaceful, nu mai există nimic. Puteai să-ți faci și o sabie. Puteam, dar mi-e Da, frică tu de de ce? internet. E deștept. Mi-e frică de internet. De la Și mi-e și picioare, mai mult foame. face buba și gata, moare. Deci cine vrea să facă filme cu mine, o să las numele meu pe Skype în descriere, să mă adauge Și o pe să Skype. fac filme cu el. Da, și el o să apară, când o să-și repare calculatorul, că e stricat. Și uite în covacă, și-am cărbune, și-am și piatră. Deci Și pentru... ai omorât și găini. Încă puțin pauză și am revenit. Hai să mai tăiem un copac. Nu puteam încă 2 bucăți de piele să ne facem și noi niște totoșeri? Asta trebuie ție. Eram să pun... Armură de piele. Eram să zic că... Eram să pun crafting-ul în crafting. Adică în inventarul meu. Crafting, un crafting. În inventarul meu. Vreau să zic. Și așa se făcea patul meu invers. N-am jucat Minecraft de mult, deci... Mă scuzați. Așteaptă. Noapte bună, dorm în natură. E, dimineața. Tai patul. Hai să ne facem casa undeva. Ne facem un blaștină, dar nu prea avem resurse aici. Hai să... Ba da, e bine Vreau să o faci. pădure, vreau o pădure. Păi ai o junglă. E tot același Vreau lucru. pădure, că acolo sunt mai multe animale în pădure. Și o să apară și alți prieteni de mei în video, dar dacă vreți, v-am zis, o să vi-l pun în descriere. Și cred că încă e aici, deci bye bye.